Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și înainte de toate, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi voi vorbi despre luna plină din Capricorn, respectiv despre vibrația numărului 22. Luna plină din Capricorn se va petrece acum pe 22 și are o însemnătate deosebită, întrucât această lună plină are legătură cu un lanț de evenimente care s-au întâmplat, dar care urmează să se și întâmple. De asemenea, vă rog tare mult să luați de aici lucrurile care se aplică pentru voi în mod dedicat, pentru că pentru fiecare dintre voi în parte va atinge un alt sector diferit din viețile voastre. Eu voi vorbi aici despre ce înseamnă acest fenomen, despre potențialul pe care îl poate aduce în viețile voastre, dar prin liberul vostru arbitru, voi sunteți cei care manifestați. Voi sunteți în directă conexiune cu sufletul vostru, de asemenea, voi sunteți responsabili pentru viețile voastre și nimeni altcineva. Niciun astru, nicio planetă, nicio arcană nu poate face ceva pentru voi din ceea ce voi nu doriți sau nu poate face munca în locul nostru, al tuturor. Vă mulțumesc în primul rând celor care faceți parte din comunitate pentru mesaje, sprijin și suport, iar celor care acum ați găsit, dacă rezonați cu mesajele, vă invit călduros să vă abonați, să apreciați clipul. De altfel, pentru toată lumea este valabilă această rugăminte de abonare și de apreciere a clipului. Să-mi lăsați un comentariu prin care să-mi împărtășiți din gândurile voastre, pentru că asta îmi este mie de real ajutor. Este, putem spune, ca un fel de mică răsplată, un schimb de energie pe care îl avem și îl facem împreună aici. Voi parcurge tranzitele pentru fiecare semn astrologic în parte, voi extrage fix esența, pentru că altfel am vorbit 3 zile și 3 nopți aici, ca în basmele cu Făt frumos. În primul rând, vom vorbi despre numărul 22, care este un număr maestru, dar care în esență se reduce tot la numărul 4, oricât de mult ați auzit voi prin mediile de socializare sau pe diverse canale de YouTube și așa mai departe. Toate numerele în creația din care noi facem parte se reduc la o singură cifră. Așadar avem un 4 spart. Este vorba despre stabilitatea noastră, despre casa noastră, despre apartenența noastră, despre faptul că familia poate ieși în prim plan acum, emoțiile noastre ies la suprafață, mai ales în contextul în care avem o lună plină, când, după cum bine știm, emoțiile noastre sunt ca de fiecare dată amplificate, suntem mai emotivi sau mai emoționali ca oricând. Acest număr 22, din punctul meu de vedere, reprezintă și un divide et impera, pentru că face această separare a numărului 4 în două părți egale. O opoziție, să îi spunem, pentru că așa se formează și luna plină. O opoziție între lună și soare. Soarele în acest moment se regăsește sub arhetipul racului și formează o conjuncție cu Venus și Mercur, care se regăsesc deopotrivă în semnul racului. Toate aceste planete la un loc sunt în opoziție cu luna plină din Capricorn. Luna plină din Capricorn se regăsește în acest moment la 1 grad. Acest grad în astrologie este gradul berbecului. Are legătură cu acțiunea, are legătură cu determinarea, cu voința, într-o vibrație mai puțin bună, să îi spunem, vorbește și despre egoism, vorbește și despre independență, aroganță, despre a vrea doar pentru sine. În tot cazul, energia racului este una a emoțiilor, este una maternă, este una a căminului și a casei, iar Capricornul reprezintă arhetipul patern, este instituția, autoritatea, este organizarea, structura și disciplina din viețile noastre. Dispozitorul acestei luni pline este Saturn, cel pe care noi îl denumim Lordul Karmei. El ne vorbește despre structură, organizare, disciplină, despre restricții, despre blocaje, dar și despre timp. Timpul care trece, despre programul vieții. Saturn, în acest moment, se regăsește în semnul Peștilor și pe 29 își va începe până pe 15 noiembrie perioada de retrogradare aici, când am spus că ne va permite să ne reevaluăm
emoțiile, să ne reevaluăm viețile, să ne convingem dacă ceea ce este real pentru noi este și parte din realitatea pe care noi o experimentăm zi de zi. Este realitatea reală? Cam asta va fi tema retrogradării lui Saturn. De asemenea, aici în Pești, în acest moment, se regăsește Neptun, care este Poseidon, zeul mărilor și al oceanelor. Vorbește despre lucruri care sunt emoționale, despre ape, despre emoții, despre lucruri ascunse, despre iluzii, decepții, despre miraj. În opoziție cu Neptun acum se regăsește Lilith. Se pregătesc de o opoziție la grad perfect pe data de 28 iunie. Însă acest aspect este unul foarte important, pentru că luna neagră reprezintă forța primară din noi, forța brută, să spunem, eul nostru autentic neșlefuit, instinctul nostru primar, umbra noastră, lucrurile pe care le facem în mod inconștient, autosabotajul și locul acela unde, sau punctul acela din viețile noastre în care noi devenim autodestructivi. Acum, este foarte important să luăm în calcul în acest tango al lunii pline și poziția pe care o are Pluton în acest moment. Pentru că Pluton s-a regăsit în Capricorn în ultimii 15 ani. De ce este important Pluton aici? Pentru că pe 1 septembrie se întoarce în Capricorn până pe 12 octombrie pentru a finaliza odată și pentru totdeauna temele care au legătură cu Capricornul, cu societatea, guvernul, organizațiile guvernamentale, cu cariera, cu imaginea noastră publică, cu faima, cu renumele, cu profesia, cu viețile noastre în această structură organizată la nivel de societate. Pluton în acest moment face o opoziție de toată frumusețea cu asteroidul Vesta. Vesta este focul cosmic, scânteia divină din noi, este scânteia care pornește focul, scânteia care pornește acțiunea. Este dezvoltarea noastră spirituală, este forța din noi care ne ajută în ceea ce privește intențiile noastre cele mai pure și cele mai curate. Tot Vesta ne mai ajută să identificăm în noi motivația de a face ceva în această viață. Ce ne motivează pe noi atunci când suntem prinși în momente foarte dificile și foarte complexe, când simțim că mergem pe un fir de ață? Ce ne aduce în echilibru? Ce ne face să continuăm? Încrederea că putem. De unde ne o luăm? Vestea bună este că Mercur în acest moment face un aspect favorabil cu Marte din Taur, iar Marte din Taur susține luna plină din Rac. Ce ne spun toate aceste lucruri? Pentru că sunt detalii tehnice pentru voi și înțeleg acest aspect. Ce putem face ca să fim bine? Unde ne-am separat noi de conștiința noastră supremă, de eul nostru supraconștient? Unde ne-am pierdut capacitatea de a discerne și cum putem să facem să fim și mai bine de atât? Atât Saturn cât și Pluton în anul 2020, în martie, s-au regăsit într-un aspect foarte tensionat, care se produce foarte rar. Iar, după cum bine știm, în acele momente s-a activat arhetipul peștilor, care ne vorbește despre izolare. Peștii se regăsesc organic în casa a 12-a din astrologie, iar axa Fecioară Pești vorbește despre închisori, izolare, spitale de psihiatrie, despre spiritualitate, dar și despre ceea ce este real și ce nu. Cum ne putem pierde noi ușor mințile? Sau cum putem fi spălați pe creier? Suntem oare spălați pe creier? Avem ceva indus în conștiința noastră? Și acum ne putem întreba, a fost real ce am trăit? A fost așa? Putem înțelege ce s-a petrecut în viețile noastre? Pentru că luna plină acum ne ajută să identificăm acele momente și ce a însemnat anul 2020 pentru noi, pentru a ne recăpăta încrederea în noi înșine. Pentru că, fără îndoială, acest an a schimbat în noi 2020-22, când se petrece luna plină.
a schimbat în noi multe. Viața, felul nostru de a fi și multe alte lucruri. Am avut toți parte de pierderi importante, unii mai grave, alții poate mai ușoare, dar în acel capitol, în acel experiment social, în acea provocare pe care toți am trăit-o, toți am avut ceva de pierdut. Unii au avut de câștigat. Și acum ne putem întreba ce avem de făcut, ce putem încheia, ce putem elibera, unde putem conștientiza că suntem doar noi stăpânii vieților noastre și că trebuie să ieșim dintr-un program social învechit. Desigur că nu poate fi fiecare pe cont propriu, pentru că acest lucru ar produce haos în lume, dar ne putem lăsa guvernați de legile universale, cele care nu produc un efect, pentru că noi nu avem niciun interes să cauzăm nimic nimănui, ci pur și simplu suntem aliniați cu divinitatea, cu energia cosmică, cu conștiința înaltă, cu sursa primordială din care toți venim. Și vom avea în iulie pe 21 o a doua lună plină în Capricorn, pe 21 la 29 de grade Capricorn. Acest grad în astrologie se numește anaretic. Este un grad de urgență, este un grad foarte important care atrage după sine situații complexe, critice, dificile. Pe ultima 100 de metri să doresc să îngraș porcul în ajun, pe ultima 100 de metri să învăț rolul, pe ultima 100 de metri să învăț pentru examen și așa mai departe. Sunt foarte multe lucruri de luat în calcul și am ales să merg mai în profunzime, atât cât îmi permite timpul, pentru a vă semnala niște lucruri foarte importante pentru viețile noastre, pentru că nu vine nimeni nici să ne salveze, nici să ne tragă de mânecă, să ne spună uite aici cheia de la tezaur, uite aici cheia de la o casă dacă îți dorești, sau uite un cufăr cu valori dacă ai nevoie, sau te iubesc necondiționat. Nu, toate aceste lucruri le manifestăm noi și trebuie să ținem cont și de opoziția dintre Lilith, luna neagră, și Neptun, care se va produce, unde s-ar putea să ne autosabotăm, unde ne poate fi afectată memoria de scurtă durată, pentru că, uite, uităm foarte repede ce s-a întâmplat săptămâna trecută sau acum o lună sau în istoria noastră, și cineva are de câștigat din aceste aspecte. Eu mi-aș lua notițe, nu din ceea ce spun eu, ci din viața mea așa, ca să nu am dubii în cazul în care vreodată am nevoie de adevăr sau să văd realmente într-o manieră coerentă și corectă ce s-a întâmplat, pentru a nu mă lăsa inspirat de ceea ce mi-ar putea spune alții. Apoi, această lună plină ne spune că trebuie să învățăm să ne iubim aproapele și să ne găsim locul, tribul, comunitatea din care vrem să facem parte în viitorul apropiat, pentru că va fi foarte important să avem un sistem de suport și de sprijin în vremurile ce parcă urmează să fie conform potențialului actual. Imaginați-vă ca și când acum ați fi un țesător de linii temporale și în funcție de deciziile voastre aveți la îndemână. Era și un film care reda exact ce vreau să spun aici, cu o vrăjitoare, o fată care avea abilități nebănuite și avea acces la toate elementele din natură, respectiv apă, aer, foc, pământ. Deci voi acum aveți această capacitate de a înnoda ceea ce înainte nu a funcționat și de a trasa noi direcții în viețile voastre. Fix o lună de zile de acum înainte aveți de lucru, aveți timp de gândire, pentru că ulterior, când Pluton se întoarce în Capricorn, cine nu-și asumă responsabilitatea asupra vieții, cine rămâne prins în vechi, în lucrurile care nu mai funcționează, și nu schimbă benevol, prin liberul arbitru, ceva, se pot crea situații de viață, pot apărea tensiuni unde vom fi nevoiți să producem aceste schimbări, sau vom rămâne în aceleași locuri, în aceleași poziții, în aceleași tensiuni, de unde nu
vom mai avea poate șanse să facem nimic în viitorul ce urmează. Ce ne ajută și ne sprijină în tot acest proces este Pluton din Vărsător în perioada de retrogradare, unde ne arată cum ne putem elibera de atașamente și de programe vechi, pentru că al nostru creier este ca un hard, ca un dispozitiv pe care sunt instalate programe. Acele programe pot fi suprascrise acum de asteroidul Vesta, de energia, de vibrație a momentului, nu de asteroid în mod direct, este doar metaforic. Și vorbim aici despre focul cosmic, despre scânteia care ne ajută să trecem, ne luminează, imaginați-vă o flacără, o făclie care ne deschide calea prin vremuri întunecate. Se regăsește în Leu și vorbește despre copilul interior din noi, despre bucuria vieții, despre copiii noștri, despre creativitate, despre liderul din noi și despre modalitatea în care noi putem risca acum totul pe nimic sau totul pe tot. Căci zero este totul sau nimic. Avem parte de un nou capitol pe care acum îl putem scrie. Noi avem stiloul, noi avem penița, a noastră este mâna creatoare. Să vedem pentru fiecare semn astrologic în parte unde va avea loc această lună plină și cum putem acționa în consecință. Pentru Berbec, voi lua o carte din fiecare dintre seturile afișate aici și vă voi explica în paralel ce ne spun tranzitele. Pentru voi, luna plină din Capricorn se regăsește în acest moment, se produce, are loc în casa a 10-a, care ne vorbește despre carieră, profesie, despre faimă, despre imaginea publică și despre relația cu autoritățile sau voi ca o autoritate în viața cuiva. Aici ceva se schimbă, ceva trebuie să iasă în lumină, ceva nu vă convine, dacă nu sunteți mulțumiți de ceea ce se petrece în viața voastră, acesta este un moment în care puteți încheia socotelile cu prezentul. Puteți face un pas înainte și aveți suficient timp la dispoziție pentru asta. Ceva la nivel de reputație, de nume, de faimă, de prestigiu, de renume. Puteți corecta acele lucruri, mai ales ceea ce s-a întâmplat în ultimele 6 luni, dar să luăm aminte la faptul că am menționat și anul 2020, că am menționat o grămadă de aspecte foarte importante. Pe voi, Vesta vă energizează în casa a 5-a a leului, a copilului interior și a copiilor, de unde puteți acum să vă extrageți energia, vă poate susține aici, puteți prin ajutor de la copiii voștri sau prin sfaturi cu aceștia să faceți lucrurile și vă mai ajută de asemenea și pe zona de creativitate, puteți fi mai creativi, mai încrezători, puteți promova, puteți crește în zona voastră de carieră sau pur și simplu puteți ajunge la o stare de independență, de autonomie, unde să nu vă mai fie teamă să construiți ceva pentru că vi s-ar putea dărâma mâine universul. Este foarte important să fim lucizi și să fim atenți la oamenii care ne îndrumă, alții decât familia sau copiii noștri sau instinctul nostru, copilul interior din noi. În timp ce Lilith se regăsește pentru voi în casa a 6-a, pe zona de sănătate, pe zona mentorilor, pe zona activităților zilnice pe care le faceți la locul de muncă sau pe zona animalelor de companie. Aici este foarte important să nu vă autosabotați, să nu spuneți nu subit unor lucruri pe care le-ați făcut sau să fiți mai atenți ca de obicei la sănătate, la activitățile de la locul de muncă, la animalele de companie, așa cum am spus, dar și la oamenii care vă pot ieși acum în cale să vă sfătuiască în vreo direcție anume, pentru că s-ar putea, în urma unor sfaturi poate nepotrivite pentru voi, să luați niște decizii care nu sunt neapărat corecte. Tot aici să aveți atenția sporită la vicii sau la lucrurile pe care le faceți la rutină, unde nu aveți suficient de multă grijă de voi. Să vedem. Cartea pentru voi este 9 de monede, încrederea că puteți reuși, încrederea că aveți un statut social important, încrederea că și voi contați. 9 de monede este să fii bine mulțumit cu ce ai în planul fizic. Poate acesta este de fapt
motivul din spate, că voi sunteți mulțumiți de ceea ce aveți. Recunoștința este o vibrație foarte înaltă, dar puteți mai bine de atât. Să ne reamintim de partea de intro. Puteți face și mai bine de atât și uite că puteți primi vești și indicii în această direcție. Labirintul, s-ar putea să te regăsești într-o zonă de confort sau atenție la sănătatea ta. 9 de monede este cartea Fecioarei. Atenție la cine te sfătuiește, la ce prieteni ai sau lângă cine petreci foarte mult timp la locul de muncă, pentru că preiei din comportamentul acelui om sau acelor oameni, din ideile lor și nu îți aparțin. Tu ești tu și tu poți fi mai bun de atât. Avem vulpea, ești super inteligent, poți să te autodepășești în perioada ce urmează, trebuie să ai mai multă încredere în tine, poate niște studii în plus te-ar ajuta să depășești cu bine această perioadă, dar atenție de asemenea și la oameni din jurul tău care îți preiau ideile sau care în urma muncii tale își însușesc meritele. Cineva te poate copia, cineva poate sta în preajma ta pentru că are un interes, interesul își poartă fesul și atunci s-ar putea să primești niște sfaturi care nu sunt conforme cu realitatea sau tu să te îndoiești de, să spunem, capacitățile tale mentale, de luciditatea ta atunci când vine vorba despre rutină, despre ceea ce faci tu în fiecare zi, pentru că cineva are un interes ca tu să faci acest lucru. Nu te lăsa influențat, nu admira în acest moment pe nimeni, ci mai degrabă pune-te în acord cu intuiția ta. Sau dacă îți găsești un mentor, dacă admiri pe cineva, asigură-te că omul acela are cea mai pură intenție în suflet când îți vorbește și când îți spune, îți dă un sfat. Să tai legăturile cu niște persoane care sunt toxice, false din viața ta. Asta îți spune acum luna plină, să ai curajul, autoritatea, să îți asumi responsabilitatea pentru ca tu să reușești. Pentru ca imaginea ta, în primul rând, despre tine să se schimbe, pentru că cineva s-ar putea să te facă mic când tu, de fapt, ești mare. De asemenea, într-o vibrație mai puțin fericită, să îi spunem așa, atenție la autosuficiență și la a le ști pe toate, pentru că în permanență există loc de mai bine. Putem să ne îmbunătățim, putem să învățăm în fiecare zi. Pentru simplul fapt că o aveți pe Vesta acolo în casa a 5-a, acest lucru vorbește în acest moment despre modalitatea prin care voi în fiecare zi vă puteți întoarce în copilărie sau puteți acționa ca niște copii, folosindu-vă curiozitatea să acumulați cât mai multe informații, să descoperiți lucruri noi pentru a vă fi din ce în ce mai bine. Autosuficiența nu vă va fi de mare ajutor, ci va fi mai degrabă această energie venită de la Lilith care spune: nu mi mai trebuie nimic, eu sunt bine așa, mi-e de ajuns. Vă mulțumesc tuturor, merg către Taur. Să vedem pentru Taur ce ne spune energia. Voi extrage câte o carte și apoi vom vorbi despre tranzite, unde se produce pentru voi în acest moment luna plină din Capricorn. Pentru voi, dragii mei, luna plină din Capricorn are loc în casa a 9-a, a studiilor aprofundate, a călătoriilor pe distanțe îndelungate, a înțelepciunii, a filosofiei, a religiilor, dar și a locurilor care nu sunt natale. Vorbim aici despre străinătate și despre chestiuni, aspecte legale. Pentru voi, așadar, poate fi vorba despre o decizie de relocare, despre o confuzie creată, despre o teamă care implică chestiuni legale, despre o lipsă de validare, despre ceva ce nu este oficial, nu este legal, despre lipsa unui document care atestă ceva din ceea ce faceți voi. Studii aprofundate care poate vă lipsesc și pentru care voi acum nu sunteți într-o oarecare măsură autentici sau nu puteți fi recunoscuți, poate la nivel internațional sau
poate diploma voastră trebuie echivalată într-o oarecare măsură. Unii dintre voi vă puteți întoarce la studii, este momentul să faceți ceva în legătură cu ceea ce am enumerat anterior. Dacă aveți vreun proces aici, este vorba despre faptul că vă temeți, aveți o teamă că nu ați putea rezolva, câștiga, aici se poate schimba strategia, se poate înlocui ceva din dosar, se pot aduce mai multe probe, se poate schimba strategia sau avocatul. Aici voi veți trece printr-o transformare, sunteți în plin proces de schimbare, dar trebuie să fie o schimbare legală, o schimbare care să aibă un document avizat, un aviz, un certificat, o certificare, niște studii sau pur și simplu niște documente care să ateste, să valideze ceea ce se întâmplă în acest moment în viața ta. Și abia apoi puteți vorbi despre o reușită, despre o colaborare. Pentru unii dintre voi s-ar putea să cunoașteți pe cineva care nu este din aceeași țară cu voi și sub o formă sau alta sunteți prinși între aceste lucruri, să fie aici o provocare, că nu știți cum să vă descurcați cu distanța și așa mai departe. Vă ajută și vă energizează din zona familiei Vesta, care vă spune este timpul să faci pași către familie, casă, poate este implicată casa aici, poate tu muncești pentru casa ta în momentul ăsta sau vrei un loc, o familie, apartenența, un cuib, un cămin. Și toate aceste lucruri în tandem te ajută acum pe tine să produci o schimbare mare care trebuie neapărat făcută pentru că ceva nu funcționează în acest moment așa cum ar trebui. Ceva de genul, dacă ai niște blocaje, este pentru că Universul te ajută. Dacă lucrurile îți merg bine, înseamnă că Universul te susține. Acolo unde ai blocaje, tu nu ești pe drumul tău, pe sensul tău, pe menirea ta și trebuie să faci o schimbare. Poate fi vorba despre faptul că cineva se mută din casa ta pentru totdeauna sau trebuie să faci o schimbare de domiciliu și acea schimbare s-ar putea să te scoată puțin din zona de confort sau pur și simplu este vorba despre filosofia ta de viață, despre mentalitate, despre spiritualitate și credința ta. În ce crezi, cine crezi că ești și cum joacă toate aceste lucruri în acest moment un rol important pentru tine, pentru că ești chemat la transformare. Pentru tine Pluto aici vorbește despre iubire universală, despre a crede în toate posibilitățile, în urma unor lucruri care sunt legitime. Aici este vorba despre lucruri recunoscute și legitime pentru tine. Ceva trebuie să devină legitim și apoi vei vedea că înflorești și că lucrurile se transformă într-o manieră absolut fenomenală pentru tine. Mentalitatea ta cumva în această perioadă este pusă sub semnul întrebării, credința ta, îți vei pune întrebări de acest gen, cum, cu cine, unde, când și de ce mă aflu aici. Îți poți găsi perechea potrivită sau în relația ta, toate aceste lucruri acum pot căpăta sens pentru că s-ar putea să descoperi că tu și partenerul tău de viață nu mai rezonați și este ok, este în regulă, poți să-ți asumi o viață pe cont propriu sau poți trece la următorul pas dacă ai pe cineva cu care te vezi din când în când. Eu mulțumesc tare mult, merg către Gemeni. Pentru Gemeni, luna plină se va produce pe casa 8. Casa 8-a este casa subconștientului, este casa transformării, a regenerării, a fricilor, a subiectelor tabu, a intimității, dar și casa unde noi ne găsim puterea să ne transformăm toate acestea. Este casa resurselor împărtășite, a banilor veniți prin intermediul celorlalți, a taxelor și a impozitelor, a moștenirilor. Așadar, aici la voi este nevoia de a încheia ceva. Finalizezi niște acte care poate au legătură cu o succesiune. Banii celorlalți, aici va interveni o schimbare sau trebuie să intervină o schimbare prin contractele pe care poate tu le-ai semnate sau prin partenerul tău de viață dacă ai unul stabil. Mai poate fi vorba și despre niște datorii care acum se pot încheia. Tu îți asumi un plan, să spunem, de plată pentru achitarea datoriilor, pentru o mai bună organizare în legătură cu resursele pe care tu le ai împărtășite cu ceilalți. Pentru tine, asteroidul Vesta se regăsește în casa a treia,
a comunicării, a diplomelor, a drumurilor pe distanțe scurte, a modalității în care tu gândești și vorbești, a comerțului, a tranzacțiilor. Aici casa aceasta îți este energizată, te poți întoarce la studii sau poți discuta, negocia acum niște lucruri. S-ar putea să fie nevoie să faci niște drumuri, dar niște drumuri care au un succes real sau niște cursuri care îți aduc foarte multe avantaje în perioada ce urmează. Singura provocare pe care o văd aici ar fi cea legată de Lilith, care poate veni cu autosabotaj sau procrastinare pentru că se regăsește la tine pe casa a patra, adică spațiul locativ, familia, părinții, trecutul. S-ar putea ca tu să rulezi un program al părinților tăi într-o direcție anume și să nu fii conștient de asta. Aici Lilith poate aduce la suprafață niște secrete legate de familia ta, poți descoperi niște lucruri care îți displac sau poate a venit vremea să le spui tu lor adevărul. Aici cineva poate în această perioadă să dea dovadă de lene, ceva să se întâmple. O transformare în tot cazul apare pentru că aici cu Lilith noi trebuie să fim sinceri cu noi înșine și să nu mai băgăm mizeria sub preș. Putem face acum să ne fie bine și aceste lucruri sunt acum pe lista noastră de priorități. Pe numărul 1. Ceva se încheie și ceva trebuie să se îmbunătățească. Poți avea desigur parte de o reușită, de o culminare, de un succes prin intermediul celorlalți care te ajută și pe tine de asemenea în casa ta cu familia ta sau poate acolo la tine în casă trebuie să aloci mai multă atenție pentru că toată energia ta se duce dincolo de casa ta, iar când ajungi în casă ești epuizat și poate familia ta are de suferit în această direcție. Avem roata destinului, noroc, a venit timpul, se învârte roata, este și roata timpului, posibilitatea să corectezi, voi sunteți un arhetip norocos, mai ales dacă îl aveți pe Jupiter în rac sau Mercur în rac, pentru că este o energie de bun augur favorabilă. Aici avem Capricornul, iată. Angajamentele. Și apeluri de iubire. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre faptul că lucrați prea mult pentru a obține resurse materiale, financiare pentru voi și familia voastră, dar când vine vorba despre partea emoțională, acolo nu mai există loc de manifestare sau poate uitați voi să fiți iubitori cu familia voastră sau poate voi nu găsiți sprijin în familie în aceste momente și a venit vremea să corectați acel lucru. Aici este diavolul și diavolul este reprezentat de Capricorn, pe semne că foarte mulți dintre voi aveți acest simț al banului sau vreți să faceți foarte multe lucruri pentru că așa vă simțiți voi bine, poate fi o frică a zilei de mâine, o frică să nu rămâneți fără bani care provine din familia voastră, din copilărie. Aveți noi angajamente aici, puteți cunoaște pe cineva care vă poate deveni acum familie. Atenție pe cine, pentru că s-ar putea să fie așa un fel de ideal în mintea voastră acum, pentru că ulterior vă dați seama că ați greșit poate omul, sau a venit vremea să vă luați angajamente serioase, în primul rând față de voi, de sufletul vostru și să vă schimbați un pic percepția despre viață. Să deveniți un pic mai maturi pentru că nu doar locul de muncă este important, ci și viața de familie. De asemenea, puteți experimenta o schimbare la 180 de grade a partenerului față de voi în această zonă emoțională și veți găsi o mai mare deschidere sau pur și simplu vă puteți întâlni în această perioadă alesul. Pentru alții dintre voi puteți să vă cumpărați o altă casă. Aveți grijă ce alegeri faceți, să nu vă încântați atunci când vedeți un imobil, pentru că pe afară este vopsit gardul, înăuntru leopardul. Atenție la ambalaj, pentru că nu întotdeauna ce este strălucitor pe afară este și pe interior. Cam asta este energia pentru voi. Este o energie norocoasă, este o energie de speculă, de șansă, de noroc, pe care să fiți atenți să nu o interpretați greșit, pentru că vi se oferă oportunitățile, există potențialul de manifestare foarte înalt, doar că aici există
niveluri de conștiință pe care voi le puteți accesa acum și în funcție de acestea să manifestați ce este mai bine pentru voi. Există o dorință de a face mai bine, de a fi mai bine. Vedeți unde și cum vă împărțiți și vă alocați voi acum energia. Ar trebui să fie 50-50%. Bani, familie sau casă, serviciu și așa mai departe. Aici, asta este în acest moment energia lunii pline pentru voi din Capricorn. Undeva trebuie să creșteți și să deveniți un stâlp, dacă nu o faceți deja, sau să aveți grijă să vă deschideți și emoțional, să fiți un pic mai atenți, să simțiți un pic mai mult cum stau lucrurile. Eu vă mulțumesc mult, merg către următorul semn. Pentru Rac, această lună plină se produce în Capricorn pe casa relațiilor conștiente 1 la 1, respectiv casa a 7-a. Casa celorlalți, cum sunt ceilalți în raport cu voi înșivă. Și aici avem și regăsim clienții, partenerii de afaceri, prietenul cel mai bun sau partenerul de viață. O lună plină vine cu finalitate, cu o culminare, cu o nevoie de a transforma, cu ceea ce s-a întâmplat poate în 2020 sau cu modalitatea în care ați fost voi, ați gândit voi în ultimii 15 ani. Trebuie făcută o corecție pentru a fi mai bine sau din ce în ce mai bine. Poate fi vorba pentru unii dintre voi despre o separare sau pentru alții dintre voi despre sudarea unei căsnicii, despre a trece la un alt nivel, despre a fi mai bine sau trecem la următoarea etapă, dacă până acum eram doar la nivel de a ne întâlni din când în când. Pentru voi, asteroidul Vesta se regăsește pe casa a doua a banilor, a emoțiilor, a proprietăților și a bunurilor voastre materiale, iar Lilith se regăsește pe casa a treia în Fecioară. Veți simți o energie la nivel financiar, veți simți că aveți acces la abundență, că vă puteți descurca mai bine, că poate împreună cu partenerul vostru de viață sunteți mai puternici sau acum puteți încheia noi colaborări, noi parteneriate, vă vin mai mulți clienți. Excelați la nivel de afacere, totul devine din ce în ce mai stabil, dar deopotrivă și din ce în ce mai amplu. Vă puteți extinde foarte mult în perioada ce urmează. Puteți atrage noi oportunități în viețile voastre, vă puteți găsi un loc de muncă mai bine plătit pentru că leul este liderul, puteți fi inclusiv promovați. Provocările care pot apărea aici sunt din partea lunii negre Lilith pe casa a treia, unde mentalitatea s-ar putea să fie ușor autosabotoare în această perioadă, s-ar putea să existe aici o nevoie inconștientă în voi de a vă penaliza foarte aspru, de a fi foarte critici, câteodată fără să vă dați seama, cu voi sau cu ceilalți, să aveți un ușor sarcasm atunci când comunicați cu ceilalți. Poate fi vorba despre drumuri pe care să nu vreți să le faceți așa dintr-o dată, să vă lovească un dor de ducă, dar către altă destinație față decât cea prestabilită. Poate fi vorba despre cursuri, despre a respinge ideea de a învăța mai mult, de a acumula noi informații. Poate fi o ușoară aroganță, pentru că fiecare dintre noi se manifestă diferit. Eu știu mai bine, lasă că fac eu mai bine. Este vorba despre modalitatea în care noi ne raportăm la viață, pentru că doar așa reușim să atingem potențialul nostru cel mai înalt. Să vedem acum ce ne spune energia. Pajul de bâte. Pentru voi este vorba despre maturitate și la nivel de relații, dar și despre curajul de a o lua de la început, de a ieși dintr-un loc care s-a învechit, totul acolo a stagnat, totul acolo s-a plafonat și trebuie să faceți un pas înainte către un nou orizont, chiar dacă nu aveți toate datele, toate detaliile la îndemână. Copacul. Să vă găsiți un loc nou unde să creșteți rădăcini. Vă mutați steagul, vă mutați cu casa, vă mutați cu locul de muncă în altă parte sau pur și simplu vă extindeți. Uite, numărul 22 este o perioadă de decizii sau de reevaluare a deciziilor din ultimii 4 ani, din ultimii 15 ani, unde s-ar putea acum să apară la suprafață niște dubii, tocmai pentru ca voi să știți că aveți
puterea și liberul arbitru să corectați ceea ce nu funcționează în conformitate cu nivelul vostru de așteptări. Și aici este vorba despre săgeata lui Cupidon. Poate ați făcut o alegere greșită în 2020 sau poate este vorba despre faptul că acum vă dați seama că undeva cândva ați făcut o alegere greșită sau a venit vremea să vă întrebați: rămân în acest punct unde sunt sau vreau să evoluez și pentru asta pun toată energia mea către ceea ce vreau. Aici iubirea este reprezentată de leu și voi aveți leul acolo în casa a doua, unde puteți atrage magnetic abundență și prosperitate în viața voastră, însă s-ar putea să fie nevoie să sacrificați ceva sau să faceți o schimbare pentru a putea accesa această abundență. Undeva să existe o mică reticență sau o plafonare sau o autosabotare, exact așa cum am spus, pentru că faceți de foarte mult timp ceva anume, lucrați într-un anume loc de foarte mult timp sau lucrați într-un anume domeniu de foarte mult timp și vă este mai greu, mai dificil să vă actualizați cu tehnologia actuală, să spunem. Pajul de bâte spune clar că poți. Pentru unii dintre voi pare a fi vorba despre o decizie care vizează sau are legătură cu copiii voștri sau este vorba despre copilul interior din voi care acum trebuie să se dezvolte, să se maturizeze. Este momentul în care tu singur îți uzi rădăcinile și ca acest moment nu e altul, cel puțin pentru perioada ce urmează. Poți cunoaște pe cineva prin intermediul locului tău de muncă sau în urma unor drumuri pe care le faci sau atunci când poate ești întors din drum deși îți displace. Poți avea parte de foarte multe oportunități. Pentru voi aici este nevoie să reveniți asupra unui aspect, a unui lucru, a unui moment din viața voastră pentru a-l corecta, fără a vă mai întreba cum ar fi fost dacă. Aici această răscruce de drumuri îți oferă șansa să ajungi acolo unde trebuie, să îți atingi potențialul cel mai înalt și să ai succes, să ai parte de iubire, să-ți găsești o pereche potrivită în cazul în care ești singur sau să faci pace în relația pe care o ai, să fie un moment de stupare a minții, de conștientizare, de revenire cu picioarele pe pământ, unde lucrurile încep sau prin care lucrurile încep să funcționeze din ce în ce mai bine. Pentru leu, această lună plină va avea loc în casa a șasea. Dispozitorul acestei luni pline se regăsește în pești și axa Fecioară-Pești, pentru că este importantă pentru voi, vorbește despre sănătate. Această lună plină în casa a șasea va aduce o încheiere, o nevoie de a concluziona, de a concretiza, de a conștientiza ceva anume, care ține evident de nivelul vostru de responsabilitate, de rutină, de modalitatea în care vă împărțiți voi între activitățile voastre recurente și viața personală. Această casă a șasea vorbește și despre animalele de companie și despre activitățile de la locul de muncă, despre mentori, persoane importante care ne pot sfătui în această viață, dar și despre sănătatea ta psihică, emoțională. Astfel că poți acum trage o concluzie: dacă ceva la nivel de rutină nu funcționează pentru tine, trebuie să fii mai organizat, să îți asumi responsabilitatea asupra corpului tău fizic, pentru că și el este parte din povestea vieții tale, să fii mai atent la dieta ta, la ceea ce mănânci sau să începi o dietă, să începi un ritm, un stil de viață mai sănătos pentru a evita să te îmbolnăvești, pentru a evita să te simți rău. Este nevoie de odihnă și de disciplină, iar asta te va ajuta pe tine foarte mult să îți atingi potențialul cel mai înalt. Pentru voi, asteroidul Vesta stă fix pe casa întâi, pe casa personală, pe casa eului, casa percepției și a corpului fizic, iar Lilith stă pe casa a doua, pe casa banilor și a bunurilor voastre materiale, a sistemului de valori. Vă ajută să vă atingeți potențialul cel mai înalt, să faceți o schimbare absolut colosală în vremurile acestea pe care le trăim și în viitorul imediat apropiat. Ceva trebuie neapărat să se schimbe, pentru că voi undeva ați fost reprimați, opriți, izolați, undeva s-a oprit ritmul vieții voastre prin care voi aveați ceva de spus, voi aveați ceva de transmis. Și da, sigur că da, are legătură cu anul 2020, cu ultimii 15 ani în care poate ați avut parte de ascensiune, ați tot urcat, ați tot promovat, v-ați tot transformat, rutina, locul, viața, casa, și în acest moment este vorba despre percepția celorlalți despre voi, despre a ține o dietă, a vă transforma,
asemănarea, poate și chipul, unii dintre voi să vreți intervenții chirurgicale. Atenție dacă vreți asta, că s-ar putea ulterior să regretați, să nu fie neapărat o decizie foarte înțeleaptă sau să fiți foarte cheltuitori. Aici cu Lilith pe casa a doua poate fi vorba despre a arunca prosopul în ring, despre a vă da demisia. Atenție să nu vă dați demisia, atenție să nu lăsați din mână porumbelul pe cioara de pe gard, pentru că poate exista acest pericol. Lilith ne poate autosabota aici, poate spune fie ce-o fi, eu tot voi găsi ceva de mâncare, nu trebuie să mai lucrez pentru tine sau nu trebuie să mai lucrez deloc sau pot să cheltui tot acum, văd ce fac eu mâine și de unde fac rost de bani. Este o energie importantă, este o maturizare și o conștientizare, pentru că atenția va fi în următoarea perioadă pe voi, cu Vesta aici. Ea vorbește și despre dezvoltare spirituală, vorbește și despre intenții pure și curate. S-ar putea să fie atras voi în ultima perioadă oameni fel de fel, care să se fi folosit de energia voastră vitală, să atrageți invidie în următoarea perioadă, tocmai pentru că alții nu se pot ridica la nivelul luminii voastre interioare. Aici avem Regele de Cupe. Capacitatea de a îmbrățișa deopotrivă și energia masculină și energia feminină, capacitatea de a face tu singur schimbările pe care le dorești în viața ta, fără a te baza pe nimeni și pe nimic, ci doar pe tine. Aici, pentru cei care sunteți singuri, vă poate aduce acum în viață o sincronicitate, o întâmplare, partenerul potrivit, perechea potrivită, sentimente, întoarcerea la emoții sau redescoperirea sentimentelor sau descoperirea cauzei care v-a blocat sentimentele, pentru că poate aveți provocări, un blocaj la nivel emoțional sau poate cineva din trecutul vostru s-a blocat și n-ați înțeles de ce, poate aduce niște conștientizări, un dialog, o explicație, claritate asupra unei situații care s-a întâmplat, așa cum am menționat. Aici avem întâlnire predestinată, o conexiune importantă cu sufletul tău, cu inima ta, cu ceea ce vrei tu, cu sensul vieții tale. Ți se poate arăta acum sensul, poți descoperi oportunități, posibilități de creștere, de evoluție absolut colosală. Popularitate îți mai poate aduce această perioadă. Și aici avem Coasa și numărul 10, posibilitatea să suprascrii tot ceea ce nu funcționează în viața ta în acest moment. Toate evenimentele neașteptate de care ai avut parte pot căpăta acum claritate, poți căpăta acum explicații, te poți convinge, poți intuitiv sau prin intermediul celorlalți să deslușești mistere, să înțelegi, să capeți înțelepciune acolo unde înainte nu puteai sau îți lipsea. Este vorba despre o perioadă care îți poate aduce, spun metaforic vorbind, o dulce răzbunare sau îți poate aduce o reușită mai ales din partea cuiva care ți-a greșit și ți-a greșit grav sau intenționat. Este o eliberare și este o eliberare profundă. Pentru tine a venit vremea să tai răul de la rădăcină și să te reformezi. O altă versiune de a ta renaște fix începând cu acest moment prezent, dacă tu permiți, dacă tu începi să lucrezi la acest aspect important al vieții tale. Aici poate fi pierdere în greutate, aici poate fi restaurarea codului genetic al creației divine, restaurarea sănătății sau a unei condiții medicale, care mai rapidă în urma unei intervenții chirurgicale. Este vorba despre tine, despre sănătatea ta emoțională, psihică și fizică. Mulțumesc tare mult, vă doresc mult bine, merg către următorul semn. Pentru Fecioară, această lună plină se produce pe casa a 5-a și această casă ne vorbește despre distracție, despre bucuria vieții, iubire, romanță, riscuri, creativitate, despre copiii noștri sau despre copilul interior. În consecință, această lună plină ne aduce o concretizare, o finalitate, o nevoie de a conștientiza locurile, lucrurile sau oamenii asupra cărora avem autoritate sau trebuie noi acum să ne asumăm responsabilitate față de toate lucrurile pe care le-am enumerat anterior. Unde au existat blocaje, acum putem corecta.
Fie putem avea copii în cazul în care nu puteam avea anterior pentru că nu credeam că putem, fie este vorba despre relația cu copiii noștri ajung la un final de capitol și încep o nouă etapă în viața lor, fie este vorba despre faptul că poate ați fost prea serioși, prea exigenți pe alocuri, prea restrictivi în cele ce ține de iubire, de relații de iubire. Sau poate ați avut așteptări prea mari de la ceilalți. În acest context, pentru voi pot începe noi capitole, puteți acum să întâlniți omul potrivit, perechea potrivită dacă sunteți singuri sau lucrurile se pot remedia. Este nevoie de un pic de relaxare, este nevoie de mai multă distracție în viața voastră, este nevoie de flexibilitate și de creativitate pe care o puteți redobândi, redescoperi în voi înșivă. Acum, pentru voi, asteroidul Vesta se regăsește în casa a 12-a, în casa inconștientului colectiv, casa care ne vorbește despre izolare, despre boli, despre spiritualitate, este locul ascuns, despre lucrurile care ne fac să ne temem și nu știm de ce anume operăm într-o anume manieră sau nu. Iar Lilith se va regăsi pe casa 1. S-ar putea ca voi în această perioadă să nu aveți suficientă încredere în voi înșivă. Voi nu vă vedeți pe voi, asta spune Lilith, vă vedeți în umbră, poate vă vedeți într-o manieră diferită față de cum o fac ceilalți și în consecință se pot produce rupturi aici la nivel de relații sau în relația cu ai voștri copii să existe o nevoie de apropiere, de mai multă structură, seriozitate sau de timp petrecut cu aceștia, pentru că este doar o iluzie că petreceți timp cu ei. Pentru alții dintre voi poate veni cu o nevoie neașteptată să vă schimbați aspectul fizic, să faceți lucruri pe care înainte nu le-ați fi făcut sau nu le-ați fi dorit. Iar pe alții dintre voi vă face foarte puternici, poate aveți nevoie de această doză de nepăsare, să spunem, în lumea în care trăim. Să vă urmați idealurile, să nu vă lăsați influențați de societate și de ce spune gura lumii, pentru că ați făcut o perioadă îndelungată. În timp ce Vesta vă luminează această casă a 12-a, vă ajută să vă reconectați la intuiția voastră, la dorința vieții, la dorința sufletului vostru în această viață, pentru că Vesta ne vorbește despre intenții, de ce te-ai născut, unde și în ce fel vrei să ajuți umanitatea, unde vrei tu să te desfășori, să-ți atingi potențialul cel mai înalt în această viață. Este focul sacru care ție îți stă acum la îndemână. Este intenția de schimbare a vieții în cazul în care căutați această oportunitate. Unii dintre voi puteți descoperi că ai voștri copii vor să facă ceva anume și nu v-au spus până acum. Este o energie foarte bună care cere de la voi responsabilitate, structură și autocontrol. Să vedem. O mai mare încredere în voi înșivă are această lună plină pentru voi de adus. Acest eveniment, de fapt, această conjunctură acum. Cavalerul de bâte, curaj. Mai mare curaj în voi înși vă, uite focul sacru prin care voi treceți, cercul care este creația originală. Știm din relatările lui Da Vinci, vorbim aici despre acțiune, despre capacitatea de a acționa, despre forța de a acționa, de a corecta, de a face anumite lucruri sau despre pasiune, despre creativitate, despre voința de a face mai mult sau voința de a merge după idealurile voastre, de a vă transforma idealurile în potențial realizabil. Avem aici Neptun care este în opoziție cu Lilith ca energie. Opoziția dintre Neptun și Lilith se perfectează la grad pe 28 iunie, dar energia deja o resimțim. Este vorba despre faptul că s-ar putea mulți dintre voi să trăiți într-o iluzie, să aveți niște așteptări care nu sunt realizabile, să aveți așa un nor al vostru pe care stați și cumva nu se aliniază planetele, cum se spune. Începând cu această perioadă puteți sparge aceste structuri, puteți sparge aceste oglinzi care nu fac decât să vă arate iluziile, puteți trece dincolo de iluzii pentru a corecta, pentru a lua contact cu realitatea și pentru a începe să manifestați
versiunea voastră înaltă, potențialul vostru cel mai înalt, în acord cu planul vostru divin. Întâlnire predestinată, potențialul să vă întâlniți perechea potrivită, potențialul să corectați o relație care nu funcționează sau confirmarea că sunteți lângă omul potrivit în locul potrivit. Poate fi pentru unii dintre voi în cazul în care v-ați îndoit o lungă perioadă de vreme. Pentru alții dintre voi este nevoia de flexibilitate, este nevoia să vă deschideți mintea, să vă schimbați mentalitatea către lucruri care par imposibile, dar totuși există, pentru că în viață, da, totul este posibil. Aici unora dintre voi s-ar putea să vi se reactiveze memoria, o memorie ancestrală, sau să reveniți asupra unor lucruri uitate. Și puterea să faceți toate aceste lucruri, iată, vesta din leu vă oferă puterea, căci în tarot puterea este corespondentul leului, puterea să renașteți, puterea să scoateți la suprafață bucuria vieții, să începeți să vă bucurați de viață și de tot ce are viața mai frumos să vă ofere. Tot această energie pentru voi mai poate relata faptul că în viața voastră acum pot intra niște oameni care vă ajută realmente să vă atingeți potențialul cel mai înalt, vă oferă niște informații valoroase despre cum să vă descurcați viețile, să faceți următorul pas, să aveți parte de succes. Puterea neamului, puterea familiei, puterea tribului vostru, familiei voastre de suflete, vă va ajuta în această perioadă să identificați planurile care nu sunt concrete, nu sunt realizabile, chiar dacă vouă s-ar putea să vă displacă vocea rațiunii, sau planurile care sunt concrete, drumul pe care ar trebui să mergeți. Toate aceste lucruri vă aduc vă puterea de autocontrol, puterea să tăiați cu sabia ceața, să vedeți cu claritate lucruri la care înainte nu aveați acces, adevărul acolo unde era omis anterior, să spunem. Vă mulțumesc tare mult, merg către balanță. Pentru balanță, această lună plină din Capricorn se va produce în casa a patra și vorbește despre familie, cămin, spațiu locativ, imobilul în care locuiți sau pe care doriți să-l achiziționați, oamenii cu care locuiți sau neamul, rădăcinile voastre. Acum aveți un prilej foarte bun să trageți niște concluzii sănătoase în legătură cu tot ceea ce ține de casa voastră, de familia voastră, să corectați unele acțiuni sau comportamentul anumitor membri din familia voastră în ceea ce vă privește sau atitudinea voastră față de aceștia. Puteți pune în mișcare niște planuri care țin de închirierea unui imobil, de vânzarea sau cumpărarea unui imobil sau de descoperirea unor lucruri care țin de familia voastră, împăcarea cu membrii familiei voastre. De asemenea, cineva se poate muta definitiv din casa în care locuiți acum împreună. Există și acest potențial. Pentru voi, asteroidul Vesta, care se regăsește în opoziție cu Pluton acum din Vărsător și vă ajută să vă eliberați de atașamente și de lucruri învechite, se regăsește în casa a 11 a idealurilor, a prieteniilor, a recompenselor pe care acum le puteți manifesta. Ce vreau să fac în viitorul meu și aici, focul cosmic, acest foc pur sau intenția voastră cea mai pură, cea mai înaltă, dacă nu încurcă, dacă nu face rău nimănui, dacă este în acord cu legile universale, se poate manifesta. La nivel de anturaj, puteți să vă schimbați anturajul, puteți cunoaște pe cineva care acum să vă introducă într-un alt grup de oameni pentru ca voi să reușiți, spunem lângă cine ești, ca să îți spun unde vei fi peste 5 ani. O schimbare majoră, o schimbare foarte benefică, aici vă surâde vouă șansa. De asemenea, luați în considerare faptul că Lilith, autosabotajul sau umbra noastră vă stă în casa a 12 a inconștientului, a traumei de colectiv, a lucrurilor ascunse, a locului ascuns, a umbrei din noi înșine, dar și în această zonă a spiritualității. S-ar putea să apară în viața voastră diversi oameni cu hram de guru care să vă spună vrute și nevrute, dar care să vă îndrume pe piste complet greșite și eronate. Să fiți atenți, să nu fiți naivi sau să fiți atenți la ce vi se spune de către cine vi se spune. De asemenea, aici puteți
da dovadă poate de procrastinare, de lipsă de vitalitate, de chef de viață, de dorință de a face niște lucruri, așa cum o făceați anterior. Este foarte important pentru unii dintre voi să vedeți care este cauza insomniei. Unii puteți avea provocări cu somnul și acestea pot veni din cauze medicale, pentru că aceasta este casa peștilor organic. Ceva provocări pe partea medicală care să vă întrerupă somnul sau calitatea somnului. Tot aici pot ieși acum la suprafață niște lucruri pe care totuși să fiți tentați să le negați, să refuzați să vedeți adevărul, să dați poate unii dintre voi dovadă de naivitate atunci când ar trebui să fiți mai vehemenți și mai luptători, mai structurați, mai organizați. Este totuși o energie foarte constructivă, pentru că pe voi vă poate ajuta să vă construiți un viitor foarte, foarte bun. Viitorul și planurile pe termen scurt și mediu sunt concrete, realizabile și aveți această scânteie a focului cosmic care vă ajută să puneți în mișcare niște lucruri fenomenal de bune. Avem aici 7 de bâte. Pentru toate acestea tu va trebui să lupți sau să dai dovadă de responsabilitate, să dai dovadă de curaj, să îți asumi un rol important în viața ta, să îți asumi niște lucruri pe care le spui, pe care le faci. Este vorba despre schimbarea mentalității, schimbarea paradigmei, schimbarea percepției pe care o ai acum despre ceea ce am enumerat anterior. Sau o ceartă cu cineva unde tu va trebui să ții piept, să înfrunți anumite lucruri care nu sunt adevărate sau anumite obstacole pe care de altfel ai toate șansele să reușești să le înfrunți. Aici avem vulturul și numărul 19 care aparține soarelui. Lucrurile care par că sunt într-o anume formă, dar tu acum descoperi că este mai mult acolo. Știți vorba, oamenii sunt, sau lumea din care facem parte, este mai mult decât ochiul nostru poate vedea sau percepe. Acestea sunt oportunități, un orizont nou la care înainte doar vă gândeați sau doar sperați. O schimbare de percepție. Să aveți încredere în intuiția voastră pentru că ieșiți învingători și triumfători. Pentru voi această lună plină aduce succes și aduce o înfăptuire, aduce o concluzie, o finalitate, aduce claritate și planuri concrete de viitor, de unde voi veți extrage roadele, veți vedea rezultate concrete. Iar aici avem inele de logodnă, uniune, conexiuni de suflet, iubire și devotament, oameni buni în jurul vostru. Unora dintre voi vi se spune nu mai depune un efort atât de mare în niște lucruri pentru că s-ar putea să te autosabotezi, să spui lucruri care îți fac mai mult rău decât bine. Lasă lucrurile să se întâmple organic pentru că ceea ce îți este sortit, oricum se întâmplă, ești susținut. Altora dintre voi va aduce o concluzie finală în legătură cu partenerul de viață sau cu cineva care a făcut parte din familia voastră. Ați considerat voi că este parte din familia voastră și vă eliberați de o povară grea, de o karmă pe care acum o închideți. Nu mai trebuie să cărați după voi. Acest bagaj face parte din trecut. Altora dintre voi va aduce acum în viață oameni noi, parteneriate noi, la nivel de afaceri, de clienți, la nivel de viață, prieteni și prietenii durabile, oameni alături de care puteți construi o comunitate, alături de care puteți face parte dintr-o comunitate pentru autosusținere, la modul, da, într-unul țipă toți, să fiți unul pentru celălalt, ca în povestea celor 3 mușchetari. Atenție la sănătate și atenție, după cum spuneam, la povestea aceea cu gândurile, pentru că pe parcursul nopții, cu casa 12 activă acolo, voi trăi și retrăiți sau faceți niște lucruri în visul vostru, în planurile în care conștiința voastră se regăsește în timpul nopții, care nu sunt în acord cu planul vostru de viață sau pur și simplu voi în viața voastră opuneți rezistență unor lucruri foarte spirituale, se întâmplă niște situații, se creează un context care vă arată dacă sunteți pe un drum greșit, unde este un blocaj, aveți protecție, unde lucrurile vă merg ușor, sunteți favorizați.
Vă mulțumesc tuturor, să aveți o zi minunată, să vă fie de bine și merg către următorul semn. Pentru Scorpion, această lună plină din Capricorn se produce pe casa a treia, pe casa drumurilor pe distanțe scurte, pe casa intelectului, pe casa gândirii și a modului în care comunicați, pe casa informațiilor noi pe care le puteți găsi, descoperi, achiziționa, pe casa cursurilor sau pe casa activității voastre zilnice, dar și în zona în care regăsim rudele. Aici este nevoie de o încheiere, o finalitate, o concluzie, de o schimbare. O schimbare care trebuie făcută sub o formă sau alta, fie rudele voastre trebuie atenționate în legătură cu comunicarea pe care o au față de voi sau modul în care comunică, modul în care vorbesc cu voi, sau voi să fiți atenți să schimbați ceva ce are legătură cu mentalitatea voastră și cu modul în care comunicați, cu modul în care livrați o informație, pentru că energia Scorpionului este una foarte puternică, voi puteți penetra dincolo de realitate, voi puteți ști adevărul înaintea celorlalți, însă având Capricornul aici, care este un semn sever și exigent, pe alocuri arogant, s-ar putea să transmite sau să livrați un mesaj de multe ori nu foarte blând, iar cei din jurul vostru să se simtă deranjați fără ca voi să știți că ați deranjat sau că ați lezat poate sentimentele cuiva. Este o energie care vă ajută să o puteți lua de la început, vă ajută să vă îmbunătățiți aptitudinile, skill-urile și talentele, să descoperiți acum noi căi de a face lucrurile, să vă întoarceți la niște scurte studii care vă ajută în dezvoltarea voastră personală și profesională. Pentru voi, asteroidul Vesta se regăsește în casa a 10-a a profesiei, a planului profesional, a carierei, a menirii sufletului aici pe pământ, dar și a numelui, renumelui, faimei, a autorităților din viața voastră sau a locului unde voi reprezentați o autoritate în viața cuiva. Aici se aprinde focul, aici puteți avea parte de o promovare, aici puteți fi acum văzuți foarte de încredere. Aici este locul unde puteți avea parte de ascensiune, de progres, de o carieră de succes, sau este vorba despre faima și renumele, modalitatea în care voi sunteți văzuți de ceilalți pe scena publică și ceva se poate schimba, puteți corecta o părere a cuiva despre voi în cazul în care această părere este eronată, să spunem. Pot apărea avantaje aici multiple în zona profesională pentru voi, care vin prin căi bănuite și nebănuite. Este o șansă, este un noroc, dar este și nevoia de a transforma ceva, de a schimba atât mentalitatea cât și o modalitate de a lucra, de a face lucrurile. Pentru unii dintre voi poate fi o șansă reală de reconversie profesională. În timp ce luna neagră Lilith vă stă pe casa a 11-a. Aici vorbim despre planuri de viitor, vorbim despre grupuri sociale, despre anturaj, despre recompense și despre merite. S-ar putea unii dintre voi să vă credeți sau să credeți că sunteți îndreptățiți în anumite privințe, unde poate mai aveți de lucrat la anumite lucruri până să culegeți niște roade. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie nevoie să vă folosiți voința de fier în atingerea unor obiective și a unor rezultate. Pentru alții dintre voi s-ar putea să vă regăsiți în preajma unor oameni care nu vă merită nici timpul, nici efortul, să fie fix o pierdere de timp și acum aveți o șansă reală pur și simplu să vă îndepărtați de anumite grupuri, de anumite persoane care vă trag în jos, vă țin pe loc, vă consumați energia în niște lupte, în niște discuții, în niște ore sau minute petrecute alături de oameni, dar pierdeți voi din energia voastră vitală și din energia voastră personală, timp prețios din viață. Se pot corecta anumite lucruri. S-ar putea să fiți în preajma unor oameni care vă îmbolnăvesc prin energia lor, prin prezența lor și aveți o ocazie puternică, profundă de transformare în această direcție sau să vă fi făcut voi niște așteptări, niște planuri care pare că nu dau roade, să schimbați planurile de viitor pentru că acum aveți această capacitate de a privi foarte obiectiv și matur ceea ce înainte v-ați imaginat că se poate. Avem Regina de Spade, să fim lucizi, capacitatea de a lua o decizie și o hotărâre, dar
fără a fi împinși de emoțiile noastre de la spate, ci să luăm decizii obiective, să fim cu ochii pe viitor și să avem capacitatea să fim sinceri cu noi înșine. Asta ne spune Regina de Spade. Suntem sinceri cu noi înșine, dar de asemenea suntem sinceri și cu anturajul nostru și cu grupul de oameni care ne înconjoară, pentru că aceștia pot reprezenta în viața noastră un impediment prin simplul fapt că ne cer din energie și din timp. Regina de Spade mai poate veni și cu o energie a divorțului, a separării, să fie nevoie să vă separați de mentalitatea veche, să întrerupeți o activitate recurentă pe care o faceți pentru că nu vă ajută la dezvoltare, să fiți foarte lucizi și foarte coerenți acum în activitățile pe care le faceți, sau poate vorbi despre cursuri noi. Să vă conectați la inima voastră pentru că este nevoie de o conectare la emoțiile voastre, de o eliberare emoțională. Poate au existat aici ceva blocaje care v-au dus într-un anumit loc. Poate acum este momentul să verificați în istoricul vostru, în copilăria voastră, acțiunile celor din jur care v-au făcut pe voi să gândiți într-o anumită manieră, să vedeți cine sunteți voi cu adevărat și ce vreți voi cu adevărat de la viață. Mai poate aduce aici pe cineva în viața voastră foarte lucid, care pare foarte serios, dar în esență omul acesta doar se protejează sau așa este felul său de a fi. Pare sobru și rece, dar în esență este emoțional și iubitor. Sau poate fi vorba despre a schimba voi părerea celor din jurul vostru despre voi înșivă, pentru că în sinea voastră voi sunteți iubitori, doar că la exterior costumul pe care voi îl îmbrăcați în această lume este unul mai exigent și mai serios decât ar trebui să fie. Aici avem o lună plină. Iată că această lună plină va aduce o mare schimbare, o mare oportunitate să schimbați ceva ce nu funcționează în viața voastră și să culegeți de asemenea niște roade, să ajungeți la niște concluzii foarte sănătoase în legătură cu viețile voastre pentru a ști dacă mai continuați să investiți energie și timp în ceva anume sau nu. Este foarte clară și foarte limpede energia pentru voi. Discuții noi, un nou grup de oameni, dar de la care să aveți și de învățat, să fie un schimb de energie, dau și primesc. Iar aici avem o adicție, să renunț, să fiu capabil să renunț la un obicei care poate mă sabotează, la un mod de a gândi care poate mă încurcă, să-mi deschid mintea și sufletul către noi orizonturi de unde pot începe acum să culeg roadele, să înțeleg că pot fi și iubit indiferent de viața pe care am avut-o. Vă puteți elibera de toxicitate, vă puteți elibera de cineva toxic din viața voastră sau de ceva ce este toxic la voi. Munciți prea mult, nu știu, vreun viciu, vreun anume fel de a fi sau de o rutină care vă încurcă, de niște drumuri pe care le faceți, poate inutil, și așa mai departe. Poate fi vorba și despre o eliberare aici la nivel de neam, de rude, să îndepărtați din viața voastră niște oameni care nu vă plac și cu toate astea le permiteți prezența în viața voastră. Această eliberare care se poate produce aici pentru voi și aveți suficient timp la dispoziție, vă ajută pe voi să vă transformați la 180 de grade. Vesta este în opoziție cu guvernatorul vostru, cu Pluton din Vărsător, care vă ajută să vă eliberați de codependență, de feluri, moduri vechi de a fi sau de credințe care sunt limitative, pentru că voi sunteți foarte puternici și puteți manifesta foarte ușor ceea ce alții poate nu pot la fel de bine. Eu vă mulțumesc tuturor, merg către următorul semn. Pentru săgetător, luna plină din Capricorn se produce și are loc pe casa a doua a banilor. Această casă vorbește despre bunurile noastre materiale, sistemul nostru de valori, poate vorbi și despre iubire, dar și despre zona de confort. Iar aici, în acest moment, luna plină ne aduce o culminare, o nevoie de a încheia și de a elibera. În acest context, pentru voi, luna plină din Capricorn aduce nevoia de a trage o concluzie, de a finaliza, de a conștientiza, poate ceva ce are legătură cu finanțele voastre, cu modul de a cheltui, cu modul de a face economii sau cu locul de muncă actual. Aici este nevoia de a fi mai bine, de a face mai bine, de a corecta ceva, de a încheia ceva.
Toate aceste lucruri se pot regăsi și la nivel de imobiliare, și la nivel de achiziție, și la nivel de funcție de management sau de administrare a bunurilor voastre materiale, unde trebuie să corectați ceva sau să eliberați ceva. A venit vremea să faceți o schimbare și veți avea suficient timp la dispoziție să faceți aceste lucruri, pentru că s-ar putea ca lucrurile să nu fie întocmai bune pentru voi în acest moment sau ceva să vă deranjeze și să tot amânați luarea unei decizii sau schimbarea despre care vorbesc aici. Pentru voi, asteroidul Vesta se regăsește în casa a noua. Această casă a noua vorbește despre aspecte legale, despre filosofia vieții, studii aprofundate, despre călătorii pe distanțe lungi, despre propria mea credință, nivelul meu de credință, dar și despre străinătate, despre extindere și expansiune. Vesta este focul cosmic, este scânteia care aprinde acum intenția ta pură, care te ajută în manifestare și în dezvoltare și la nivel spiritual. Poate fi vorba despre o dorință pe care acum ți-o poți îndeplini, despre niște călătorii pe care le poți face sau despre niște reglări de conturi la nivel legal, despre câștigarea unui proces sau pur și simplu despre întoarcerea la studii înalte. S-ar putea pentru unii dintre voi să fie vorba despre faptul că lucrați undeva, dar nu în domeniul pe care l-ați studiat și să fie nevoie să faceți o schimbare de carieră pentru că vă împlinește mai mult diploma pe care o aveți față de domeniul în care activați în acest moment. Poate fi vorba despre o relocare, o mutare, despre niște acte pe care le semnați sau despre schimbarea mentalității. Asteroidul Vesta este cel care ne ajută să amplificăm, care ne ajută să facem pași înainte, care ne susține. În timp ce Lilith este autosabotajul și vă stă pe casa carierei, casa a 10-a, unde s-ar putea să existe un anume nivel de autosuficiență sau o lipsă de voință, o procrastinare, o zonă de confort teribilă din care să nu vreți să ieșiți. Pur și simplu să spuneți, lasă că merge și așa, în timp ce voi aveți un potențial mult mai înalt de manifestare, sunteți mult mai inteligenți decât lucrurile pe care poate le faceți sau există potențial de mai bine și nu îl vedeți, nu îl doriți. Iar în acest moment aici s-ar putea să apară niște secrete, niște lucruri care vă displac la locul de muncă, poate fi în legătură cu autoritățile, niște lucruri care să vă producă senzații mai profunde, mai puternice, pentru ca voi să vă maturizați, să vă asumați o anume responsabilitate. S-ar putea ca planurile voastre inițiale să fi fost făcute greșit sau estimările voastre să nu fi fost corecte atunci când le-ați făcut și să fie nevoie să corectați. Poate veni cu o schimbare de carieră sau să fiți atenți acolo unde este vorba despre faima și renumele vostru, pentru că ori există această nevoie de a corecta ceva, de a deveni mai puternici, ori undeva este autosuficiență și nu vă mai lasă această vibrație loc să vă îmbunătățiți, să evoluați. Să vedem ce putem face mai bine de atât. Poate fi vorba despre faptul că s-ar putea să vi se schimbe un șef care, sau o șefă, desigur, vă bloca realmente din evoluție. Nu mai merge așa sau pur și simplu acest loc de muncă nu vă oferă vouă contextul, cadrul să vă dezvoltați mai mult de atât. Aveți împăratul, ascensiune sau antreprenoriat. Sau pur și simplu asumarea responsabilității vieții. Este timpul să acționați voi, să treceți de la pasivitate la acțiune. Este un moment foarte important în viețile voastre, poate avea legătură cu anul 2020, așa cum am spus, poate avea legătură cu foarte multe lucruri, cu ultimii 15 ani, cu modalitatea în care v-ați format, dar să fie nevoie de o schimbare majoră care de fapt vă duce acolo unde trebuie voi să ajungeți. Onoare. Onoarea, faima, prestigiul vostru se poate curăța sau trebuie să faceți voi ceva pentru asta, pentru că meritați mai mult. O corecție. O corecție aici, cineva s-ar putea să vorbească urât despre voi, s-ar putea să fiți văzuți într-o manieră incorectă, să fiți judecați pe nedrept și să vină vremea, a venit vremea de altfel, să vă corectați
viețile, să corectați părerea celorlalți despre voi înșivă, să aveți pur și simplu curajul să o faceți. Aici avem o misiune nouă, avem temperanța, un echilibru între ceea ce este și ceea ce poate fi, o migrare, o deplasare, schimbi locul, schimbi norocul, relocare, poate în altă țară, în alt oraș sau poate schimbarea locului de muncă, inclusiv reconversie profesională, poate schimbarea domeniului de activitate. Este vorba despre faptul că cineva nu se ține de o promisiune sau nu s-a ținut de o promisiune sau lucrați într-un loc care a promis multe, promitea multe, ați fost încântați într-un anume moment din spațiu și din timp, dar toate acele așteptări nu sunt conforme cu realitatea și dacă vreți să schimbați ceva, a venit vremea să acționați. Să ne reamintim că luna plină se produce la un grad berbec, adică trebuie să acționez, să corectez eu cu mâna mea. Eu, prin gândirea mea, acum manifest. Iar aici avem fata cu șarpele, ceea ce a fost o încântare, acum devine clar, unde am crezut că se poate și de fapt mi-am imaginat sau am fost înșelat, am fost hipnotizat de niște promisiuni, de un loc, un cadru, un context, o persoană care pe afară, pe din afară s-a vândut foarte bine, dar de fapt a fost un fel de pom lăudat și despre a trage, a trasa niște limite, despre a pune voi o graniță între viața personală și cea profesională, despre a vă cere practic drepturile. Este o energie foarte bună care vă ajută, dacă tratați oamenii din jurul vostru cu respect, să fiți tratați cu respect și tot acel respect din partea celorlalți vă ajută pe voi să triumfați, să ascensionați, să creșteți și în carieră și în profesie, dar și la nivel de menire, de importanță în această viață. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie vorba despre un contract cu o autoritate care a promis ceva, nu știu, dacă aveți vreun credit la o bancă, să vă treziți că dobânzile sunt diferite sau când ați accesat voi creditul erau alte condiții, acum condițiile se tot modifică și puteți să acționați chiar în instanță această instituție pentru că există șanse mari să aveți câștig de cauză. Eu vă mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Pentru Capricorn, această lună plină se produce fix pe casa întâi, pe casa personală, pe casa eului vostru, cea care reprezintă imaginea pe care voi o lăsați în lumea întreagă, cum vă percep alții pe voi, dar și pe casa care vorbește despre apariția noastră, corpul fizic. Aici este nevoie să corectăm ceva, să facem ceva pentru a interveni acolo unde lucrurile nu au funcționat în conformitate cu planul făcut de noi sau cu așteptările noastre. Poate fi vorba despre exerciții fizice, pentru că este casa berbecului, poate fi vorba despre țelurile pe care ni le-am trasat, despre planurile pe care ni le-am făcut și nu s-au îndeplinit sau nu am făcut noi suficient pentru ele. Este vorba despre maturitate, este vorba despre a avea curajul să recunoaștem atunci când greșim sau să fim mai organizați, mai coerenți și să ne întoarcem la planurile pe care ni le-am făcut dacă acestea sunt bune. Pentru voi, asteroidul Vesta se regăsește în casa 8-a a resurselor împărtășite, bunurilor venite prin intermediul celorlalți, resursele împărtășite, banii celorlalți sau banii partenerului. Această casa 8-a este casa subconștientului, a misterului, a transformării, a regenerării, a fricilor, a subiectelor tabu, a datoriilor, a taxelor și a impozitelor și a intimității. Aici se aprinde focul și se aprinde scânteia și puteți vedea o creștere în următoarea perioadă. O creștere a veniturilor din speculă, să spunem, șanse, venituri pasive sau venituri câștigate prin intermediul celorlalți, moșteniri și chestiuni de genul acesta sau poate chirii, impozite. Poate fi vorba aici despre diminuarea fricilor, despre vindecarea fricilor, despre abilitatea, capacitatea de a vorbi despre lucrurile care ne dor și despre a le înlătura din viața noastră. Poate fi vorba despre eliminarea fricii de intimitate sau despre vindecare. Este o casă care aduce vindecare și voi acum aveți tot sprijinul și tot suportul să o faceți. În timp ce luna neagră Lilith vă stă pe casa a 9-a. La nivel de credințe, la nivel de studii înalte, la nivel de călătorii, îndepărtate, străinătate sau aspecte legale.
Aici s-ar putea să fie nevoie să reevaluați o strategie, mai ales dacă aveți vreun proces sau sunteți implicați în chestiuni legale. Poate fi vorba despre reevaluarea planurilor în legătură cu străinătatea sau cu o relocare, unde să fiți cu băgare de seamă că s-ar putea să vă autosabotați. Fie să doriți de pe azi pe mâine să plecați în străinătate, fie să vă luați bagajele să plecați de pe azi pe mâine din străinătate către țara natală. Cugetați cu mintea limpede, dați-vă timp și gândiți-vă la toate posibilitățile înainte de a acționa. Mai poate fi vorba și despre credințe în locuri, oameni, direcții sau povești de viață eronate. Poate fi și vorba despre o ușoară naivitate aici, să fiți cu băgare de seamă, mai ales în ceea ce privește spiritualitatea și zona religioasă. Sau vi se spune, reconsideră o idee, un plan, un gând pe care l-ai și voi să intrați într-o sferă de respingere a sfaturilor celorlalți, fapt care de altfel vă poate încurca. Să vedem acum ce ne spune și energia cărților. Aveți regina de bâte, putere, curaj, dinamism și magnetism, hotărâre și determinare, poate fi vehemență, să fiți atenți la lucrurile pe care le faceți, cu cine vorbiți, cum vorbiți. Voi l-aveți pe Saturn în casa a treia a peștilor. Să vă simțiți un pic pierduți, să fie vorba despre rude, oameni, vecini, comunitate, acolo să existe un miraj sau o idee de la care să pornească aceste lucruri care mai mult vă încurcă decât vă descurcă. Provocări pe care le puteți depăși pentru că aveți capacitatea și puterea să o faceți, acceptarea trecutului sau o împăcare, o acceptare a unei situații care acum vă ajută să schimbați direcția, să schimbați credința, sau poate fi vorba despre faptul că vă sunt provocate credințele, că puteți descoperi un adevăr, că puteți vedea dincolo de văl, cu casa a opta acolo aprinsă de Vesta, că puteți înțelege că lumea din care facem parte este mai mult de atât, cu o filosofie nouă pe care să o descoperiți acum. Și poate vă vine greu să acceptați că noi doar avem o experiență în materie, dar nu suntem doar materie. Copilul, poate fi vorba despre a reînvăța. Au luat de la început, au uitat tot ce știu și au luat de la început. Și această atitudine de curiozitate, de copil, de transformare vă va ajuta pe voi să atingeți un potențial foarte înalt, poate chiar potențialul cel mai înalt al vieții voastre. Poate fi vorba despre noutate, poate fi vorba despre faptul că veți cunoaște oameni noi sau de acceptarea unui copil, acceptarea copilului interior, vindecarea copilului interior sau copilului cuiva în viața voastră. Și cel care aleargă după ceva, fie alergați de ceva, fie, uite, frica de intimitate, fie intensitatea și capacitatea de a vă elibera de niște lucruri atunci când ele nu funcționează, sau capacitatea de a vă schimba voi, comportamentul și mentalitatea, paradigma, modul de a fi. Și aici este o puternică energie spirituală, pentru că aveți atinsă de Lilith casa a noua, care este forță brută, energie brută, dar este și foarte multă vehemență și este fix această idee că eu pot mai bine de atât, sau este vorba despre încrederea voastră, că undeva a fost știrbită încrederea și acum acționați inconștient dintr-o lipsă de încredere care totuși vă sabotează. Deci acest comportament, această deprindere comportamentală vă sabotează. A ști mai bine nu înseamnă că într-adevăr știm mai bine, ci înseamnă că ne protejăm, înseamnă că nu suntem deschiși la comunicare, înseamnă că nu suntem deschiși la acceptare. Poate fi vorba că vă împăcați cu cineva din familia voastră la nivel de rude sau cu al vostru copil și este o lună prin care veți avea forța necesară, voința, determinarea, deschiderea să faceți toate aceste lucruri pentru că energia voastră le cere și desigur că aveți susținere pentru asta. Să nu uităm că în luna iulie vom avea pentru a doua oară o lună plină aici în Capricorn pe 29 de grade, unde mai punem faptul că Pluton se întoarce în Capricorn începând cu 1 septembrie și va mai face încă o dată o revizie.
revizia finală, iar dacă noi nu dăm semne de schimbare, de acceptare, de înțelegere, de expansiune, de dezvoltare, s-ar putea să fim penalizați de conjunctura actuală în care trăim. Vă mulțumesc și mă îndrept către următorul semn. Pentru Vărsător, evenimentul de lună plină se va produce în casa 12-a, casa inconștientului colectiv, casa lucrurilor ascunse, casa fricilor, casa care ne vorbește despre izolare, dar și despre conexiunea cu divinitatea, casa unde putem să visăm, unde putem interpreta ceea ce visăm sau putem să ne reconectăm cu divinitatea și cu sufletul nostru, cu eul nostru supraconștient. Aici luna plină vine cu nevoia de a corecta, de a concluziona, de a trage o concluzie finală, care are legătură cu Capricornul, cu responsabilitatea, cu asumarea responsabilității, cu o mai bună organizare pentru a nu ne simți epuizați, pentru că s-ar putea să avem gânduri noaptea, să nu dormim, să ne frământăm, tocmai din cauza că ne năpădesc fricile, ne îngrozesc niște situații de viață sau nu știm cum să le rezolvăm. Această mai bună organizare și structură ne ajută pe noi să facem aceste lucruri. Pentru voi, Saturn, dispozitorul acestei luni pline, se regăsește în casa a doua și poate avea legătură cu sistemul vostru de valori, cu banii, cu modalitatea în care lucrați, pentru ce lucrați, pentru cine lucrați și cum cheltuiți sau cum sunteți organizați la nivel financiar. Grija zilei de mâine și toate aceste lucruri se pot corecta pentru că există soluții și există potențial de îmbunătățire. Asteroidul Vesta, care este focul cosmic, este scânteia care pune în mișcare lucrurile, motivația noastră atunci când ne este mai greu, se regăsește pentru voi în casa a 7-a relațiilor. A relațiilor conștiente 1 la 1. Clienții, partenerii de afaceri, prietenul cel mai bun, prietenii cei mai buni sau partenerul de viață. Aici lucrurile pot merge bine și puteți avea susținere în această direcție. Mai ales dacă sunteți antreprenori și vă temeți pentru viitorul vostru, puteți aplica niște schimbări, vă puteți actualiza cu vremurile în care trăim. Trebuie rebranding, reformulare, schimbare la nivel de imagine, de business, pentru că toate aceste lucruri pot lua amploare și puteți triumfa, puteți avea parte de succes. Când vine vorba despre partenerul de viață, aici se poate reaprinde scânteia. Se poate reconecta suflet la suflet. Trebuie doar să vreți și să scăpați de frici. Trebuie doar să găsiți puntea care vă unește pe amândoi. În timp ce Lilith, luna neagră, cea care ne vorbește despre forță brută și energia prin care poate ne autosabotăm sau pur și simplu nu mai avem chef să facem nimic, stă în casa a 8-a. Deci pentru voi s-ar putea relația cu partenerul de viață sau cu contractele, cu partenerii, clienții, banii celorlalți și resursele împărtășite să fie de fapt provocarea, întrucât voi s-ar putea să câștigați și partenerul de viață s-ar putea să cheltuie și vouă să vă displacă. Casa 8-a este casa fricilor, a subiectelor tabu, a intimității, este și casa resurselor împărtășite și a banilor partenerilor sau partenerului. Aici este nevoie de o corecție, aici s-ar putea să fie o îngăduință din partea voastră, să treceți cu vederea, să nu fiți sinceri, să dați dovadă, poate unii dintre voi, de naivitate sau să permiteți niște vicii, să tolerați niște comportamente toxice ale partenerului de viață sau să descoperiți acum că partenerul de viață sau partenerii voștri de afaceri, dacă sunteți antreprenori, au așa ceva. Și toate aceste lucruri vă trag în jos. Poate fi vorba și despre vicii ascunse în contractele deja semnate cu autorități sau cu clienții. Poate fi vorba despre potențialul de a achita niște datorii, dar voi să nu doriți să faceți aceste lucruri sau să omiteți din vedere pentru că sunteți naivi sau creduli sau neinformați, să spunem, într-o privință sau alta și să pierdeți pe termen lung dacă nu vă asumați realmente viața și rolul vostru în viața voastră. Să vedem acum ce ne spune și energia cărților. Avem Regina de Spade, o mai bună organizare și luciditate, coerență și gânduri urmate de fapte. Asta vă cere vouă această lună plină. Aveți capacitatea să corectați toate aceste lucruri prin a gândi și a face, prin a nu procrastina și prin a nu mai permite celorlalți să facă voia lor, ci prin a discuta cel puțin despre ceea ce vreți să faceți. Poate fi vorba și despre schimbarea unui loc de muncă, despre câștiguri apărute de nicăieri.
Inima a mai apărut așa la un semn. Poate aveți legătură cu, cred că la Fecioară a apărut la fel, sau la Scorpion, poate aveți pe cineva. Inima, reconectarea la suflet, sau să fiți atenți acolo unde sunteți îngăduitori, pentru că pe termen lung pierdeți, nu câștigați nimic. Dacă aveți oameni cu care împărțiți niște bunuri sau o afacere sau la locul de muncă și îngăduiți sau sunteți voi foarte buni, oamenii respectiv pot profita de bunătatea voastră sau de lipsa voastră de atenție. Alții dintre voi puteți recupera niște bani pe care i-ați împrumutat cuiva și care acum trebuie, sub o formă sau alta, să vi dea înapoi. O energie feminină. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie nevoie să faceți apel la înțelegere, la empatie, sau să fiți atenți că sunteți prea îngăduitori, prea înțelegători, sunteți un fel de mama tuturor răniților și acest lucru trebuie încheiat. Pentru că știți proverbul, frate, dar brânza este pe bani. Să încercați să vă protejați mai mult, să încercați să deveniți mai responsabili, să încercați să deveniți mai lucizi, mai coerenți, mai ancorați în realitate atunci când vine vorba despre resursele voastre și despre banii voștri, întrucât va fi nevoie în viitorul apropiat să avem la îndemână aceste resurse importante și utile. Poate fi vorba despre cunoașterea unui om care acum să vă ajute să descoperiți în voi puterea de vindecare, despre intuiția voastră, pentru că intuiția este de natură feminină, să faceți apel la intuiția voastră pentru a putea avea parte de progres și nu astăzi. Vedeți, voi aici treceți cu vederea ceva sau pur și simplu nu luați în calcul un anumit comportament al cuiva din viața voastră sau a oamenilor în general. Plecați de la o prezumție de nevinovăție și de la a crede cei mai buni în oameni. Aveți nevoie să trasați niște limite, niște granițe sănătoase când vine vorba despre banii voștri, resursele voastre, dar și timpul pe care îl alocați. Să fiți atenți la aceste lucruri și aici este vorba despre fata cu șarpele sau, uite, exact așa din nou granițe personale. Să fiți atenți cât dați, pentru că s-ar putea doar să dați și la schimb să nu primiți nimic. Să vă hipnotizeze cineva sau să vă încântați voi foarte ușor în anumite privințe, în anumite momente din viața voastră și apoi să fiți dezamăgiți doar pentru că nu ați alocat timp sau o mai mare organizare, o mai mare responsabilitate în anumite direcții. Vă mulțumesc tare mult, merg către următorul semn. Pentru pești, luna plină din Capricorn va avea loc pe casa 11 a idealurilor, a grupurilor de oameni din care facem parte, a anturajului, a recompenselor, a planurilor de viitor. Luna plină din Capricorn ne spune acum că trebuie să nu mai visăm cu ochii deschiși la vorba aceea cai verzi pe pereți, că trebuie să fim foarte realiști când ne gândim la viitorul nostru, pentru că a venit momentul, sau să luăm în considerare și alte scenarii și alte lucruri pe care înainte nu le știam, să ne documentăm mai bine sau să ne regăsim, să cunoaștem, să ieșim în lume, să vorbim cu oameni care dețin informații importante pentru viitor la nivel de umanitate, care desigur că ne ajută și pe noi la nivel personal. Este vorba aici despre eliminarea unor conversații, a unui timp pierdut alături de niște oameni care nu ne servesc, care realmente ne fac să ne pierdem timpul. Ce este timpul? Ani din viața noastră, energie vitală. Este o energie care ne ajută să facem curățenie în viața noastră și să ne reorientăm, mai ales dacă ne-am făcut niște planuri și vedem că tot nu dau roade. Suntem pe direcția greșită. Asta ne spune aici această lună plină și este momentul să acționăm. Vom avea la îndemână resurse și timp să corectăm aceste lucruri, mai ales că vom avea parte de a doua lună din Capricorn pe 21 iulie, luna viitoare, la ultimul grad. Pot apărea situații care să ne provoace să facem această schimbare pe care poate nu ne dorim sau care nu ne vine foarte la îndemână, dar este necesară. Apoi, pentru voi asteroidul Vesta, cea care ne ajută și ne poartă prin vremuri grele,
făclia care ne luminează calea atunci când nu avem parte de lumină, ci doar de întuneric, când avem dubii, nu suntem hotărâți sau când ne este teamă, se regăsește în casa a 6-a. Această casă vorbește despre sănătate, rutină, locul de muncă, despre mentori, oameni în care avem încredere sau care ne influențează viețile, cărora le dăm noi un vot de încredere, sau animalele de companie. Aici Vesta face curățenie și va aduce mai mulți oameni buni în jur care să vă ajute, să vă susțină atunci când voi aveți mai mare nevoie. Și mai mult decât atât este nevoie la nivel de sănătate să vă tratați mai bine corpul, cu mai mult respect corpul, pentru că al vostru corp este cel care vă ajută. Atunci când voi sunteți în dezechilibru, se activează opoziția, respectiv casa a 12-a, unde manifestați boli în corpul fizic și nu știți de unde vi se trage. Vorbesc aici despre o simplă migrenă care vine din incapacitatea de a lua o decizie sau dintr-o frică de a decide ceva, dintr-o teamă, dintr-o emoție, dar care nu este constructivă. În timp ce luna neagră Lilith se regăsește în casa a 7-a a relațiilor conștiente, 1-la-1 cu cel mai bun prieten sau cu clienții, cu partenerii de afaceri, cu partenerul de viață. Lilith este energie pură, este energie primară, mai bine spus, este autosabotaj, este umbra, este o imagine dislocată, proiecția noastră din oglindă printr-o percepție proprie și personală și s-ar putea să ne înșelăm. Aici, în Fecioară, ne poate spune că suntem ori prea exigenți, ori facem tot posibilul să părem mai buni în fața clienților, a partenerului de viață și așa mai departe, dar în tot acest proces ne distrugem sănătatea. Este un sacrificiu inutil pe care îl facem. Ori este vorba despre faptul că s-ar putea să avem alături de noi oameni care trag de pe urma noastră un folos. Sau este vorba despre ceilalți în raport cu noi înșine care s-ar putea să nu vă vadă foarte capabili să faceți anumite lucruri sau să nu inspirați pe alocuri încredere pentru că voi nu aveți încredere în voi înși vă, voi nu aveți o strategie de business, voi nu aveți lucrurile organizate. Să fiți un pic mai organizați, poate oamenii vă văd foarte visători și atunci nu intrați în rezonanță cu ceea ce cred ei sau cum sunt ei. Această lună plină va aduce prilejul să corectați aceste lucruri și să eliminați din viața voastră, în primul rând, iluziile, planurile de viitor care nu dau roade, grupurile de oameni care vă fac să pierdeți timpul, pentru că, iată, poate voi sunteți organizați, dar pentru simplu fapt că pierdeți timpul și energia în direcții care nu sunt constructive, vă fac la rândul vostru să fiți neserioși în alte locuri sau în alte locații. Să vedem ce ne spune acum și energia cărților. Și aici am tras spânzuratul, schimbare de perspectivă și vindecare, casa a 12. Ies la suprafață niște lucruri care nu pot fi ignorate și a venit nevoia să vă schimbați abordarea, să gândiți lucid, să fiți foarte coerenți și corecți și sinceri cu voi înșivă. Și eremitul, uite, opoziția dintre pești și fecioară. Să știți că opoziția dintre pești și fecioară vorbește despre axa pești, fecioară, axa sănătății, dar este și axa spitalelor, este și axa închisorilor, este și axa bolilor de natură neurologică, psihice și așa mai departe, unde noi pierdem contactul cu realitatea. Așa cum vi se spune să reluați contactul cu realitatea, nu că ați avea o problemă, ci pur și simplu energia voastră este atât de bună și de blândă că se duce în autosacrificiu și se duce și se împrăștie în direcții care nu sunt de foarte multe ori utile pentru voi. Poate fi vorba aici despre un viciu, despre o dependență, o codependență pe care acum să o corectați, poate lucrați prea mult, poate faceți niște lucruri în detrimentul altor lucruri care sunt mai importante pentru voi și acum a venit vremea să vedeți, să faceți o introspecție, o autoanaliză pentru a putea finaliza acele etape, acele momente care nu vă ajută realmente. Recunoaștere. Să recunoașteți în voi tiparul autodestructiv acolo unde este, frica, emoția care nu vă ajută, care nu este constructivă. De ce vă temeți? Pentru că puteți triumfa. Este o lună plină care vă ajută să renașteți pe voi. Universul te ajută să recunoști oamenii potriviți ție, să știi cine te iubește, să știi cine este cu adevărat important în această viață, să descoperi iubirea în cazul în care nu ai avut parte de ea, să corectezi anumite tipare, un anumit timp de comportament
poate destructiv, poate adicții, vicii pe care le ai, să ai capacitatea să nu pici în ele, să nu cazi în ele. Lupul singuratic. Încrederea în tine ți este redată, ești ghidat, ești protejat, ești ajutat de oameni asemănători ție, de oameni din jurul tău, ești împins către oameni care au capacitatea să te ajute, să te dezvolți, să fii versiunea ta cea mai bună și să-ți atingi potențialul. Poate intra în viața ta un om care este de încredere, un om care răstoarnă realmente la 180 de grade toată credința ta despre umanitate, despre cum ar trebui să fie o relație de iubire, astfel încât tu să fii fericit, să-ți atingi potențialul. Te poți elibera de cineva care ți-a provocat mult stres, pentru care te-ai sacrificat. Nu inutil, căci este parte din viața ta, dar pur și simplu relația, să zicem că nu mai merge oricât ai încercat tu. Aici avem oglinda Lilith în casa 7-a. Pentru unii s-ar putea să aducă destrămarea unor relații care, chiar dacă au fost de lungă durată, au fost clădite pe un nor, într-un castel de nisip. Și la prima abatere, la prima chestie mai serioasă, uite că de fapt nu vă puteți baza pe persoana respectivă. Vine cu introspecție această energie și cu ascensiune. Pentru ca voi să reușiți, pentru că energia voastră este chemată la apel în lumea în care trăim, mai ales prin Pluton acolo în Vărsător, dar și prin Saturn, care retrogradează începând cu 29 în semnul vostru. Și se va mai întoarce pe sezonul Scorpionului pe 15 noiembrie, când uite că se activează această cheie a genelor din cartea lui Richard Dorad, magnetismul. Deci voi cumva, direct sau indirect, atrageți această schimbare și această ascensiune în viața voastră, eliminarea sacrificiului, oameni buni și implicit înlăturarea tuturor structurilor vechi care vă trag în jos și nu vă servesc, ci din contră vă fac rău. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o zi minunată, să vă fie de folos, să fiți bine și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!